o deosebită onoare pentru mine și pentru întreaga comunitate academică suceveană să vorbesc acum și aici, în această zi memorabilă, care are o dublă semnificație. Conferirea titlului de doctor honoris causa excelenței sale, domnului Nicolae Timofte, președintele Republicii Moldova, și prima întâlnire oficială a doi șefi de stat într-o universitate românească. Este o zi istorică pentru Universitatea Suceveană, pentru orașul nostru, dar și pentru sistemul de învățământ superior românesc, căruia îi se recunosc astăzi, la cel mai înalt nivel, meritele în crearea elitelor și a specialiștilor. Este timpul să ne mândrim mai des cu faptul că limba română este una din primele 3 limbi vorbite în Microsoft și Google, că absolvenții noștri lucrează azi în marile universități, institute de cercetare, corporații și spitale din întreaga lume. Universitatea Suceveană este prima universitate românească vizitată de excelența sa, domnul Nicolae Timofte, președintele Republicii Moldova. Nu putea să fie, domnule președinte, o alegere mai potrivită pentru această primă vizită decât universitatea care poartă numele Marelui Domn Ștefan cel Mare. Vă mulțumim, domnule președinte, că ne onorați cu prezența dumneavoastră și că ați acceptat cel mai înalt titlu al universității noastre. Este o deosebită plăcere să remarc faptul că și excelența sa, domnul președinte Klaus Iohannis, este la cea dintâi vizită într-o universitate românească de când a preluat oficial mandatul de președinte al României. Vă mulțumim, domnule președinte, că ați acceptat să ne fiți oaspete și vă mulțumim că sunteți preocupată de problemele sistemului de învățământ superior românesc. La ceremonia de decernare a titlului de doctor honoris causa a președintelui Republicii Moldova, Nicolae Timofte, au fost prezenți cei 2 miniștri ai educației din Republica Moldova și România, 21 de rectori din universități românești și moldovene, profesori universitari, autorități locale și județene. Conferim astăzi cea mai înaltă distinție a Almei Mater Sucevensis, unei personalități care întărește ideea de demnitate publică, de guvernare ca slujirea celorlalți și nu ca privilegiu, o personalitate care instituie în spațiul public expertiza de înaltă calitate, responsabilitatea față de soarta națiunii și un sentiment al onoarei de a fi în serviciul țării, la care se adaugă simțul datoriei și al răspunderii istorice. Președintelui Republicii Moldova, domnului Nicolae Timofte. Sunt emoționat și extrem de onorat să mă aflu aici cu dumneavoastră în prezența președintelui României. Acest titlu pe care cu atâta amabilitate mi-l acordă Universitatea Ștefan cel Mare, îl privesc ca pe expresia celor legături străvechi, păstrate cu sfințenie în inimile noastre, contrar granițelor administrative trasate abuziv peste trecutul comun. Președintele Republicii Moldova a vorbit auditoriului despre spiritualitatea acestor ținuturi, despre unitatea în diversitate ca identitatea Uniunii Europene și respectată de această regiune a României, dar mai ales a mulțumit României pentru sprijinul acordat constant Republicii Moldova. Sunt convins că într-o zi, mai devreme sau mai târziu, ne vom reîntâlni cu toții în Uniunea Europeană. Hotarul de pe Prut va fi o pură formalitate. Ne vom deplasa de la Chișinău la Suceava,
pe o autostradă modernă pentru a ne vizita nepoții, studenți și profesori la Universitatea Ștefan cel Mare. Vă mulțumesc! De altfel, președintele României, Klaus Iohannis, s-a declarat deosebit de onorat să participe la această ceremonie și a vorbit auditoriului despre valorile comune românești și moldovene. Acest cadru festiv îmi oferă posibilitatea să vorbesc despre câteva lucruri importante. Despre tradiție, despre profesionalism și demnitate ca valori umane, întruchipate de un lider politic autentic, și despre viitor. Moldova, cea din stânga și din dreapta Prutului, reprezintă un loc care păstrează aproape la tot pasul numele și faptele cele mai importante figuri medievale românești, domnitorul Ștefan cel Mare, iar Suceava poartă în timp și spațiu o încărcătură istorică extrem de valoroasă. Prin faptele sale, Ștefan cel Mare a contribuit enorm la formarea identității și solidarității unui neam. Având un simbol comun în acest remarcabil personaj istoric, țările noastre nu vor putea uita niciodată că sunt legate prin cultură, limbă și sunt parte ale aceleași istorii, factori care contribuie decisiv la consolidarea legăturilor dintre statele noastre. Când am fost în februarie la Chișinău, am ținut în mod special să onorez memoria lui Ștefan cel Mare la statuia din centrul orașului, iar astăzi, la câteva luni distanță, în universitatea care îi poartă numele, de pe celălalt mal al Prutului, particip la acest eveniment care ne demonstrează încă o dată reperele istorice importante pe care le împărtășim și pe care am credința că vom continua să le cultivăm. Mai mult, președintele României a dat asigurări ferme că țara noastră va continua să sprijine Republica Moldova pe parcursul său european și să investească în pregătirea tinerilor moldoveni în sistemul de educație românesc, prin burse de studiu și programe de finanțare ale educației. Vă mulțumesc personal pentru dedicația și meritele personale în susținerea parcursului european al țării dumneavoastră, singurul care poate garanta tinerilor din Republica Moldova un viitor așa cum merită, un viitor al stabilității, prosperității, democrației și al valorilor europene. Cei doi președinți au semnat în Cartea de Onoare a Universității Ștefan cel Mare din Suceava. Mulțumim! Mulțumesc! Domnule rector!